ce pot să fac? Pot să văd măcar din fără, să pot să mușc oameni? Ia! Ridică picioarele în pat, că vă e frig. Ridică-te și tu, stai frumos, să stai și nenicu. Hai! Bagă-te, mămică, hai bagă-te să te învelească. Așa, stai? Hai să-ți dau ciorap pe picioare, dă picioarele. Că vine tactul și te vede fără ciorap. Mai ești pe mine la more? Da. Doar dacă ai nevoie de ceva. Da. Să schimb pantalonii. Mai bine să aduceam moșcălaciu în pantalon. El știe ce să-mi ia. Eu i-am luat mici. Bagă piciorul aici. Mici nu mănâncă. Mănâncă Coca-Cola. Da, mai încet că fac filmul. Dă-l mai încet. Dă-l mai încet. Ok, ia să vedem. Am să trag așa în toate să vedem Bang. dacă putem deschide. Alingă. Bang.